Frumoși mei pești, ce faceți, dragilor? Astăzi vom face dararea pentru luna mai, însă înainte de a începe cu tarorile voi face un anunț, am de făcut un anunț. Vom face schimbări pe acest canal în ceea ce privește tarotul. Mă întorc din nou la etalurile pe care le făceam înainte, etalurile lumești, le numesc eu, terenale, în care vorbeam despre iubire și despre bani, subiecte pe care, bineînțeles, cu toții le căutăm. Da. De ce? Pentru că obiectivul și intenția mea cu acest canal a fost întotdeauna ca cei care ascultă aceste talări să poată să găsească anumite sfaturi, ghidări, nu știu, habar n-am, un soi de îndrumare. Și în ultima perioadă am întins coarda, să zicem așa, din punct de vedere psihologic, ceea ce face ca voi să ajungeți, bineînțeles, că nu este vina voastră, în totalitate îmi asum, să ajungeți să luați foarte personal, pentru că părea foarte multe acuzații păreau din partea mea, sau critică, sau foarte, foarte personal, da? Așa că am zis, Doamne, asta nu este maniera în care să faci tarot, pentru că nu asta ai tu ca obiectiv, așa că mă întorc din nou la etalările din trecut, acelea despre iubire și bani, în legătură cu cei care aveți o relație, cei singuri și așa mai departe, cei care sunteți de mult pe acest canal, știți la ce mă refer. Pentru că mi-am deschis un alt canal de psihologie, mă duc acolo cu toată energia asta mea zăpăcită de psihologie și mă voi desfășura acolo, iar ceea ce ține de astrologie și avem pe acest canal, voi transfera sau voi deschide un alt canal în care să vorbesc despre astrologie, iar aici vom rămâne doar cu tarotul și pe celălalt canal mă voi duce eu cu psihologia mea și cam atât. Nu mai am altceva de spus, începem etalările. Aceste de cărți îl voi folosi pentru cei care aveți o relație, acesta pentru cei singuri, iar acesta pentru zona financiară. Hai să-i dăm bătaie, nu mai pierdem timpul. Pentru peștii care au o relație, hai să vedem cum se arată zona sentimentală sau care va fi dinamica relației voastre în această lună mai. Ce energii vor să iasă la iveală în ceea ce privește relația voastră. Rege de spade, as de bâte și 9 de cupe. Unii dintre voi v-ați dori foarte mult să hai să spunem așa, nu știu, poate să rezolvați o situație sau poate să vă puneți relația pe picioare, să o luați de la capăt, cumva să se șteargă cu buretele ceva și să începeți din nou. Este o dorință destul de puternică, aș spune, din partea uneia dintre voi. Aici este foarte accentuat partea masculină, poate pentru unii dintre voi bărbatul din această relație și-a dorit un nou început, dintotdeauna, în momentul în care trecem prin probleme, ceea ce ne dorim este să o luăm de la zero, ca așa se spune la noi, să ștergem cu buretele și să o luăm de la zero, da? Nu neapărat să fie bărbatul din această relație, ci poate fi și femeia, o persoană destul de coerentă mental, aș spune destul de conștientă de ceea ce s-a întâmplat, destul de conștientă, de-aia spun conștientă și coerentă, că ceea ce își dorește, da? 9 de cupe, cartea dorințelor noastre interioare, ceea ce își dorește este să se împace sau să se reia relația, un nou început, da? Pajul de bâte, cavaler de cupe și 2 de spade. Da, aici mi-au apărut 2 energii în plus. Nu știu ce să zic. Poate fi vorba despre, hai să zicem așa, ori dacă, ca să nu băgăm aici aventuri sau alte terțe persoane la mijloc, deocamdată rămân la această primă variantă.
Dacă într-adevăr unul dintre cei doi își dorește cu foarte multă ardoare, pare aici, da? Dorința este foarte mare, intenția este să aibă gesturi mai romantice, poate, de ce nu, să-și recucerească partenera, dar totuși are un blocaj aici. Cel care își dorește foarte tare să se împace sau să o ia de la capăt cu acest partener, cu această parteneră, are un blocaj emoțional. Ceva s-a întâmplat, nu că l-a afectat neapărat, dar aici este vorba despre nu știu cum să fac. Vreau, îmi doresc foarte tare, dar nu știu pe unde să intru cumva, da? Nu știu care e intrarea, nu intuiesc, nu știu. Hai să mai vedem niște cărți și după aia, în funcție de ce iese, mai concretăm și alte lucruri. 9 de spade. Nebunul. Aici se vede foarte mult chestia cu și 2 de monede. 5 de monede la capătul cărților. Dragii mei, eu aș spune că unii dintre voi și 10 de cupe avem aici. Unii dintre voi, hai să zicem așa, una dintre variante este asta pe care am zis-o până acum. Voi termina cu prima variantă și apoi voi mai spune o altă variantă. Dacă în momentul de față cel care își dorește să șteargă cu buretele ce s-a întâmplat și să se împace, să o ia de la capăt lângă același partener, avem foarte multe, dar nu știe cum, da? Aici este chestia de cântăreală, este în dubii, nu știe cum să facă. Aici avem imaginea celui care își bate capul foarte tare și este îngrijorat că poate nu o să mai aibă a doua șansă, să zicem așa, să poată să o ia de la zero cu persoana asta. Aș spune că sfatul este să încerci să iei atitudine, pentru că aici este vorba despre a pune pe aceeași balanță 2 lucruri diferite. Adică, la nivel cognitiv, tu vrei. Ești coerent, ești conștient, ești doritor. Ai, să zicem așa, scenariul într-un fel sau altul în capul tău și vorbele cu tine le ai, da? Ideea este că acțiunile sunt foarte, hai să le numim, superficiale. Și cântăreala este pune pe talerele astea atât acțiunile tale cât și dorința. Ce cântărește mai mult? Dacă dorința cântărește mai mult pentru că o vedem aici, că vrei, îți dorești să te împaci cu persoana sau să continue, să se șteargă ceva cu buretele, ceva s-a întâmplat între voi, eu voi spune o a doua variantă, dacă a doua variantă este ceea ce s-a întâmplat între voi, acum eu nu mă mai bag, dar aici vorbim despre lipsuri. Au fost multe lipsuri între voi, chiar dacă nu vorbim despre o înșelare sau, mă rog, o aventură, avem nebunul aici ca indiciu de aventură, vorbim despre răceală. Cumva cel care se simte vinovat, aici unul se simte vinovat, nu se simt amândoi vinovați. Unul dintre cei doi se simt vinovați pentru că nu s-au implicat. Și pare că aici asta trebuie să cântărești. Una este să-ți dorești și una este să faci. Că la nivel mental toți ne dorim. Dar la momentul acțiunii acționăm așa, mai vin din când în când câte o floare, mai vin cu câte o floare, pardon. Da, deci aici gesturile există, dar sunt foarte mici. Și poate că asta ar trebui să vezi tu, cel care aici își dorește foarte tare aceeași persoană lângă el,
să înceapă să facă mai multe acțiuni mult mai repetitive. Nu ai cum să, într-un fel sau altul, noi nu putem să pretindem să o luăm de la zero, da? Cu gesturi de-astea așa, păi gata, ți-am adus o floare, ce-ți mai trebuie? Da, las că mai vezi la anul de ziua ta o floare. Nu, aici e pentru că pare că este blocată persoana asta și pare că nu știe ce să facă, da? Dar totuși dacă și-ar pune puțin mintea la contribuție, da? Dacă s-ar strofoca puțin pe cât de preocupat este că nu reușește să se împace cu partenerul lui sau să-l facă să treacă cu vederea sau să-l facă să-l păstreze în viața lui și așa mai departe. Degeaba dacă nu ne punem mintea la contribuție și nu vedem ce avem, care este diferența, da? Când apare doiul de monede, este clar că trebuie să punem într-un balanț, da? Pe un cântar, atât dorința cât și acțiunile. A doua variantă este aceeași ca la început. Dorința există să rămâneți în această relație lângă partenerul pe care îl aveți, însă aici cineva a avut de-a face cu o aventură. Avem imaginea celui care se lasă dus de instinctul primar, da? Instinctul primar este acela sexual, știm cu toții, și care a căzut, să zicem așa, în păcat. A avut o aventură și probabil că aici vedem remușcări, vedem faptul că își dorește să fie iertat, dar totuși avem și o atitudine de mândrie aici. Regele de spade este corect, da? Și el zice, da, m-am făcut-o. Asta e, m-am dus, am făcut, îmi pare rău. Dar este foarte rece regele de spade, da? E foarte rece și e foarte defensiv. Ok, am făcut-o, acum ce mai vrei? Lasă-mă în pace, hai să vedem cum facem, să o luăm de la zero. Na, eu mi-am cerut iertare, ce mai vrei? Mai mult de atât nu pot să fac. Și ca și cum aruncă mâța moartă în curtea celuilalt și îl pune pe celălalt într-un șahmat în care să aleagă dacă vrea să mai stea cu el sau nu. Ideea e că, na, atitudinea este una, dacă e una egoistă sau înfumurată, că poate fi regele de spade, poate fi foarte înfumurat, aici rezultatele sunt zero. Rezultatele sunt de lipsuri, adică posibil să nu vi se dea, da? Să nu vi se mai dea o șansă, dacă atitudinea este asta. Nu pot să zic altceva. Da. Hai să vedem ce e singuri. Peștii singuri. Ce se arată în viața voastră sentimentală în luna mai. Viața amoroasă a peștilor în luna mai. Peștii singuri. Soarele, wow, e cu fericire aici. Luna, soarele și luna, dragii mei, na. Și aici regele de spade. Îmi vine să spun că unii dintre voi gândiți prea mult în loc să simțiți. Nu că nu vreți să simțiți sau că nu aveți sentimente, nu la asta mă refer. În loc să vă lăsați încălziți, contopiți, atrași, iubiți, în loc să vă lăsați iubiți aici,
vă lăsați mai mult copleșiți de fricile voastre. Sunteți în defensivă, sunteți în gardă, sunteți foarte atenți, mintea este foarte activă, încercați să fiți foarte lucizi și foarte coerenți ca să nu cumva să vă mai dezamăgiți. Acum, prima carte Soarele e cu pozitiv aici. Încercați să nu fiți voi cei care influențează în această fericire care pare că ajunge Soarele pe strada voastră, stând în gardă atât de tare și suflând în toate iaurturile, da? Deci aici e vorba despre asta. Dragi pești, încercați să vă vindecați într-un fel sau altul, pentru că Soarele vorbește și despre vindecare. Eliberați-vă de trecutul ăla urât pe care l-ați avut din punct de vedere sentimental. Rămâneți aici cu, bineînțeles, cu garda sus, că nu trebuie să vă lăsați duși de cap de oricine apare în viața voastră nou, dar nici să nu fiți foarte, foarte, foarte defensivi. Da? Pajul de bâte. Uite că e cu fericire, insist. 10 de cupe și 2 de bâte este cu fericire, este cu relație serioasă, este cu planuri de viitor, dragi mei. Poate că unii dintre voi ați cunoscut deja pe cineva. Există o diferență de vârstă între voi doi. Da. Dar dorința, aș spune, și planurile sunt aceleași. Adică amândoi vă doriți același lucru. Amândoi vă doriți să aveți o relație în ciuda diferențelor, dacă există diferențe de vârstă. Sau dacă sunteți foarte diferiți, nici măcar nu contează. Aici putem să vorbim despre berbec, leu, săgetător pentru unii dintre voi, vorbim despre gemeni, balanță, vărsător pentru alții dintre voi sau pentru alții dintre voi, inclusiv un pește la fel ca voi. Vorbim despre diferențe de personalitate, de caracter sau inclusiv de vârstă. 4 de monede. Ca și cum aici nu va renunța la tine, indiferent cât de mult ești tu aici în gardă. 10 de bâte și 8 de spade. Acum, una dintre variante, ce avem aici? 7 de cupe. Una dintre variante pentru unii dintre voi este că nu va renunța, această persoană nu va renunța, indiferent cât de complicat cât de mult îi vei complica drumul către tine, către a te deschide. Dar pentru alții dintre voi, dacă atitudinea voastră defensivă și, hai să o numim așa, foarte atentă și cu temeri, cu frica de a nu mai suferi, este foarte mare și nu o flexibilizați într-un fel sau altul, pentru că ăsta este ăla rigid care stă acolo cu ale lui, le strânge la piept, nu vrea să renunțe. E posibil ca această relație să nu ducă nicăieri, cu toate că aici vedem imaginea pe care toți ne dorim în această viață. Fericire alături de persoana iubită. Da? Ce reticențe ai tu, ce frici ai tu, de ce ești în gardă? Pentru că aici pare că e ca și cum eu nu am încredere totală în această persoană. De ce nu ai încredere totală? Ce nu vezi? E ceva ce nu vezi, dar poate că ceea ce tu nu vezi este ceea ce tu crezi că intuiești. Dar tu intuiești din punct de vedere mental, adică e ca și cum tu gândești o chestie și zici că e intuiția ta care ți-a zis ceva despre persoana aia, dar nu este intuiția ta. Este mie vine să spun o păcăleală
te nu sabotezi, dar te autoamăgești singur. Că e ca și cum intuiția ta îți vorbește, dar nu este intuiția ta, e mintea ta care are foarte multe frici. Din trecut, din alte experiențe pe care le-ai avut, bineînțeles. Acum, cum am zis mai devreme, nu sufli într-un iaurt, sufli în toate iaurturile. Și aici despre asta, nu, lasă garda jos un pic, dă-ți voie să fii fericit, nu-ți închide tu drumurile fericirii care te așteaptă, că aici, în luna mai, ceva se concretează, există planuri, persoana asta probabil că dacă n-ați cunoscut-o, o veți cunoaște în această perioadă. Dar aici e vorba despre, ok, nici nu te lăsa îmbătată cu apă rece să te ia valul, dar nici nu sta atât de tare în gard încât să sufli în toate iaurturile. Persoana asta are planuri de viitor, are planuri de-astea în care să fiți împreună cu casă, copil, purcel și așa mai departe, da? Nu complica tu situația. Nu știu de ce pare că este... Acum, ce să zic, în tarot energiile se schimbă. Poate nu ești tu cel care complică situația, poate tu ești deschis aici cu soarele, da? Și totuși, și dacă ești tu aici deschis, tot în același punct ajung. De-aia spun, toate 4 colțurile mie îmi spun asta și dacă ești deschis tot tu ești blocat, tot tu ai o defensivă un scut de protecție mai mare, deci în același punct mă duc cărțile. Pot să încerc să le citesc în toate felurile, în toate pozițiile, dar tot la tine mă duc. De-aia zic, ține de tine, dragă pește, să ieși din propria iluzie că intuiția ta îți spune adevărul. Adevărul pare că este că tu îți compleci singur fericirea. Dacă faptul că aici mi se pare că tu nu ai încredere în persoana asta, dacă este din cauza diferenței de vârstă, dă drumul la credința asta. Nu are nicio legătură, dragii mei, nici măcar dacă voi sunteți femeile mai în vârstă și celălalt este mai tânăr. Ieșiți din aceste, da, vindecați-vă de prostiile astea. Ce legătură are vârsta? Vârsta e doar un număr. Bine, acum eu nu, Doamne ferește, nu vreau să intru din nou în același joc psihologic, pentru că chiar nu, vreau să renunț la el. Cam asta este. Hai să vedem ce se arată din punct de vedere financiar pentru voi. Când vorbim despre finanțe, vorbim despre tot ce conține, da, acest cuvânt. Hai să vedem luna mai, partea financiară pentru pești. Zece de monede, e de bine din câte se vede, nebunul, un nou început și rege de spade. Băi, ce se... La voi, la toate 3 talările, regele de spade a fost prezent, zecele de monede a fost prezent și nebunul într-o etalare anterioară. Dragii mei, un nou început aici, abundență, poate un nou proiect pentru unii dintre voi, poate fi un proiect creativ sau poate fi un proiect, atenție, proiect, cum se zice, legat de imobiliare, poate, nu știu, ori o luați pe partea asta, că vreți să vă deschideți o afacere care să aibă de văzut cu imobiliarele, ori este vorba despre cine știe, poate că închei un contract aici, avem figuri de contabili, figuri de
notari, poate fi vorba despre semnarea unui contract de casă, că e vânzare-cumpărare, voi știți. Aici este un nou drum, e cu bine, e cu pozitiv. 4 de cupe, un nou job, de ce nu? Semnarea unui contract de muncă, o nouă aventură. 10 de bâte și 3 de spade, wow! Ok, înțeleg că aici se cere cumva atenție sau este un avertisment. Dacă e vorba despre un proiect sau o afacere, tip imobiliare, cum am zis, sau este vorba despre un contract de vânzare-cumpărare, că voi vindeți, că voi cumpărați, nu are importanță, aici vi se cere coerență și se cere corectitudine, dacă vrei, și se cere atenție, pentru că regele de spade e cu garda sus întotdeauna, el e foarte atent. Vi se cere atenție, de ce? Pentru că această ofertă, fie ea ce-o fi, nu vine, îmi vine să spun, dacă nu sunteți atenți, poate exista riscul, avem imaginea riscului, poate exista riscul să se complice. Dacă nu sunteți atenți, nu citiți contractul de 15.000 de ori, exagerez, dar mă înțelegeți ce vreau să zic. Nu vă aventurați aici pentru că, vezi, Doamne, vi s-a dat suma, nu știu, vi s-a zis că da, vă dă cât ați cerut voi sau ați găsit o casă sau un apartament mai ieftin și hai, mă duc repede ca să nu cumva să nu pierd, da? Să nu pierd oportunitatea, mă duc și nici nu citesc și nici nu văd, nici nu investighez dacă o avea datorii, nu avea datorii, apartamentul respectiv, deci aici e vorba despre distragerea atenției. Nu vă distrageți atenția, rămâneți coerenți și citiți foarte bine ceea ce trebuie să semnați în această lună, indiferent că vorbim inclusiv de un loc de muncă. Citește cu atenție contractul, pentru că aici pare că vin vremuri grele. După ce ai semnat, vei vedea altceva sau vei vedea cum practic este o povară de fapt. Da, ceva se întâmplă, nu știu care sunt dedesubturile pentru că nu văd, dar 6 de bâte, steaua și judecata. Vei ieși în câștig sau vei avea de câștigat dacă într-adevăr aici îți păstrezi această atenție plenă în legătură cu acest nou început. Nu pot să spun altceva. La capătul cărților avem 3 de bâte. De tine depinde ce depinde viitorul tău, da? Dacă va fi greoi sau dacă va fi sănătos, să zicem. Doar de tine ține să vezi. Să vezi cu claritate aici, trezește-te. Avem imaginea trezitului. Eu spun că e pozitiv o etalarea, bineînțeles sunt aceste sfaturi sau mă rog acest sfat de a citi foarte bine și de a vă informa foarte bine. Nu vă lăsați luați de cap, indiferent dacă prețul care, să zicem, vi se cere este ăla wow și mă duc acolo că șez blând și analizează și fii foarte, foarte atent și coerent. Ce să zic, nu mi se pare o etalare negativă, da? Nu mai am altceva, dragii mei. Sper că vă este de folos și ne vedem data viitoare. Ciao!